Bună, dragilor, Tudor sunt de la Lavanda de România și începe sezonul lavandei cu rădăcină nudă. Iată, în spatele meu sunt butașii de lavandă cu rădăcină nudă. Așteaptă acum să fie comandați de voi de pe butașidelavandă.ro. Imediat se face toamnă, va fi luna noiembrie și atenție, la început de noiembrie o să-i scoatem din pământ, de aici din școala aceasta. Fiecare butaș de acesta scoatem, îi sortăm, îi legăm în pachete de câte 50 și trimitem la voi acasă, prin curier rapid. Toamna este cel mai bun moment din an ca să plantați lavanda cu rădăcină nudă. Avantajele: este mai ieftină. Un butaș de lavandă cu rădăcină nudă înseamnă o plantă matură de lavandă mare și frumoasă, odată ce ajunge în anul 2 sau 3, cu un preț mult mai mic decât lavanda la ghiveci. Dezavantajul: trebuie puțin mai multă muncă și mai multă atenție la plantare. În schimb, aici am avut noi grijă, avem o documentație foarte bine făcută, atât prin materiale video, cât și prin materiale scrise, în așa fel încât să ne asigurăm că tu plantezi lavanda asta în condițiile cele mai sigure și te vei bucura anul viitor de plantele tale de lavandă. În acest moment poți plasa precomenzi pe site, pe butașidelavandă.ro. Și pentru că ține la buzunarul tău, în această perioadă, toate comenzile plasate cu cardul au o reducere la transport. Transportul este semnificativ mai ieftin în momentul în care plătești cu cardul precomenzile de butaș de lavandă cu rădăcină nudă. În acest moment este prea cald ca să scoatem butașii de lavandă din școală, însă am să sacrific un singur butaș de lavandă ca să vezi cum arată. Se vezi și rădăcina și se vezi și dimensiunea, se vezi dezvoltarea. Hai să vedem cum arată. Hai să scoatem un butaș. Vedeți că butașii de lavandă sunt puși pe o folie de mulcire ca să nu crească foarte multe buriene, așa avem noi grijă de ei. Și o să-l scoatem pe acesta. Și hai să vedem. Iată-l. Ups, am tăiat rădăcina. Vedeți aici? Am reușit să fac o problemă, pentru că am folosit lopățica asta așa de mică, am reușit să tai rădăcina acestui butaș de lavandă, care de altfel ar fi fost un butaș foarte fain, încă mai are și niște flori. Deci rădăcina a fost retezată aici. Am făcut eu o prostie, dar chiar și așa, această plantă se prinde. În momentul ăsta cred că am să mă pun mie acasă. Ea, în momentul în care rădăcini firoase și o parte din rădăcină încă este lemnificată și suficient de multă rădăcină, planta asta se va prinde. În schimb, niciodată la clienți nu trimitem plantele acestea dacă facem o eroare tehnică la scoaterea din școală. Nu le mai expediem la clienți, le sortăm și le dăm deoparte. Intră acum pe butașidelavandă.ro și plasează comanda ta pentru lavandă cu rădăcină nudă. Începem să expediem din noiembrie.